Sunt în măsură să vorbesc despre nutriție, deși nu sunt nutriționist. Mă cheamă Mihnea Stoian și o să spun ceva extrem de personal despre mine. Timp de 4 ani am avut 2 dintre cele mai grave forme de anorexie și ortorexie. Ortorexia înseamnă preocuparea excesivă pentru a mânca doar lucruri sănătoase. Am reușit să depășesc acele probleme serioase de sănătate care chiar mi-au pus viața în pericol, dar am rămas cu o grămadă de cunoștințe despre nutriție și în continuare mă mențin la un body fat aproape de concurs. Toate rezultatele mele se datorează nutriției. Chiar dacă tu nu vrei să fii la un body fat la fel de mic al meu, dar vrei să scapi permanent de câteva kilograme în plus sau să-ți crești masa musculară sau chiar să trăiești mai mult și mai sănătos, putem avea o discuție pe tema nutriției. Am învățat despre nutriție pe calea grea, pentru ca tu să înveți pe calea ușoară de la mine. Programează o întâlnire fizică 1-la-1 prin intermediul aplicației X-Minds.